Ce-ai făcut acum? Ce-ai făcut? Ce-ai făcut tu? Hai, spune tu. Zi-mi tu mie, ce-ai făcut? Așa trebuie să stea, așa trebuie să stea jucăriile tale? Așa trebuie să stea, Așa trebuie să stea? Așa ne jucăm cu ele? Da? Ce zici tu? Hai, spune-mi. Aoleu. Aoleu. Ne-a prins. Ne cade în cap. Dar noi suntem fetiță mare. Mare. Ia uite ce mare suntem. Ia uite ce mare suntem. Dă una în cap. Aoleu, ne-a căzut din nou în cap. Aoleu, aoleu, ne-a căzut în cap. Aoleu, ce ne facem? Dăm un picior. Mamă, ce bebișă mare. Da? Hai să băgăm în guriță. Hai repede să băgăm în guriță. Hai, băgăm în guriță. Ce băgăm noi în guriță? A? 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 Ce băgăm noi în guriță, iubita? Nu mai vreți să băgăm? Dăm afară? Gata, am crescut? Nu mai băgăm tot în guriță? Da? Dăm afară din pătuci? Ești micuță, băi. Hai. A, facem poțicul ăsta. Bine, hai. Te lăsăm să nu te lăsăm? Ia să nu te lăsăm noi totuși să facem poțic.